Prima zi de viață, de Silvana Andradatkachenko. Este atâta transformare în viața mea, încât mi-e dor de ceea ce am fost deja. De focul stins în roșu jar, de toate așteptările în zadar. Este atâta evoluție înspre bine, încât mă pierd adeseori în mine lumină doar a umbrei care am fost. Învăț tot viitorul pe de rost, de parcă nu contează decât obsesivul drum pe panta năzuințelor de scrum și recăderile din cerc, pe care toate inutil încerc să le ascund adânc în mine, să le prevăd captive doar în bine. Un arhitect abstract, un demiurg, nisip pe calea vieții cel scurg, doar în potirele opace. Sunt pasăre albastră care zace pe un covor de flori în așteptare. O pasăre pierită, visătoare. În jurul meu se schimbă lumea fără veste. Din ceea ce n-a fost, în ceea ce nu este, rămâne doar pe veci, pe stea necăzătoare, neșansa nedreptății, ce nici de cum nu moare. Ochii închid, feresc în ei privirea durerilor care neacă omenirea, soldații toți sunt răstigniți pe câmp de bătălie, îngerii, calea nu găsesc să îi învie. Săracă lume, prea frumoasă dăruită, iubirile sunt stoluri de toamnă împietrită. Învață-mă, vindecătorule, pe toți învață. Întoarcerea la prima noastră zi de viață.